Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Din Sfânta Evanghelie de la Matei citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte. În vremea ce trecând Iisus dincolo în ținutul Gadarenilor, l-au întâmpinat doi demonizați care și-au din morminte, atât de cumpliți încât nimeni nu putea să treacă pe calea aceea. Și iată au început să strige și să zică: ce ai cu noi, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu? Ai venit aici mai înainte de vreme ca să ne chinuiești. Departe de ei era o turmă mare de porci păscând, iar demonilor rugau zicând: dacă ne scoți afară, lasă-ne să intrăm în turma de porci. Atunci le-a zis: duceți-vă, iar ei și s-au dus în turma de porci, și îndată toată turma s-a aruncat de pe țărm în mare și a perit în apă. Iar păzitorii au fugit și, ducându-se în cetate, au spus toate cele întâmplate cu demonizații. Și iată, toată cetatea a ieșit în întâmpinarea lui Iisus și, văzându-l, l-au rugat să plece din hotarele lor. Iar Iisus, intrând în corabie, a trecut de marea și a venit în cetatea sa.